Bună seara, bine la un nou videoclip din Minecraft Herobrine Chamber. Yay! Aoleu, aoleu, aoleu. Aoleu, aoleu, aoleu. Bă. Mă, mi-a venit fix în cap, a dracuia, frate. Fix în cap să vină la lume. Alt din ăla să fixez, să-i dau, să-i fug. Paștele, mă. Bă, măcar l-am luat. Hai, doamne, zi-mi că l-am luat. Hai, doamne, zi că l-am luat. Am luat bărciut. Bărci. Bărci, mă strie, zic că nu ăla-i bărci. O să facem și ce trebuie? Golden Apple. Vezi, mă? Bă, sacre! Nu, ce dus cu mine, bă, sacre! Bă, ăsta, credici. Bă, nu mai dați cu mine, bă, că vă bat. Plecă de aici. Plecă, bă, de aici. Bă, că dau în tine, Tedric. Bă, Tedric, aici. Vino aici. Pst. Plec de aici. Plec de aici, agăriciule. Plec de aici, n-auzi? Nu cu bă de aici. Ce trebuie să facem? E chestia aia, cade. Nu! Narasa și Hristos și mătii. Oare dacă nu mă... Hit the target! Ce trebuie să facem? Brewing stand. Cred că așa era. Iute! Bug, ia uite! Bug! N-am nimic în mână. Pula. Bărci. Ce trebuie să facem? Jump in the lava. Pst. Jump in the lava. Iar chestia aia. Nu! Mi-ai tăiat calea, mă, dă-te. Craft a painting. Painting parcă e așa. Craft a painting. Craft a painting. Nici nu mai randez videoclipul ăsta. Din câte știți, avem un prieten cu care o să filmăm, Robiro. Cred că așa-l cheamă, nu mai mi-amintesc. Mamă, la sfert, la sfert, doamne, gramatica. Ce gramatica, mă? Spruci, mă duc să iau spruci. Spart spruci. Spruci, ți-o dau la buci. Avoid. Pula. Jump in the lava. Nu! Lava. Este. Jump in the lava. 12 puncte. Wow, urăsc. Că toate am dat la fix la punct. Nu. Bărci. Nu eu l-ai bărciul ăla. Nu, prostule. Hop. Muriți. Ce? Rec. I'm on top. Nu iară. Merg ăștia, hackerul. Plec de aici. N-auzi, mă, să pleci? Mă, n-auzi să pleci. Uite, am dat cu el. Băi, ăsta. Tu dai în Dani Mondial? Mă, plec de aici. Am dacă se aude mouse-ul, tastatura, cum cred eu, o belesc și nu postez. Plec de aici. Băi, nibunule. Uite-mă. Bă, plec de aici, că stau cu cloc, cum cur, mori. Avoi din the TNT, lava. Suntem puțini acum pentru că n-am găsit un lobby în care să fie mai mult. Mamă. Crectul! Mort. Că-mi dai directul. I-am dat directul. Sumo, iară sumo. N-am chef de sumo. Plec de aici.
Uite-mă la ăsta, bă, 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 bă. Ia mă și tu de pe planetă, mă. Planetă, rect din univers, copile. Rect. Mă, tu n-au să pleci cu rectul de aici. Doamne. Eu că vreau să câștig runda. Așa. Boxing. Pleci. Gata, point. Trai chopper. Spruci. Ți-o dau la buci. Ăștia nu prea știu Minecraft. Good job. No, mă omoară. Am câștigat. Nu pot să vorbesc când vorbește UE Herobrine. Ca asta a fost episodul de astăzi. Cei doi câștigători. Vă iubim. Pa, pa.